rock bottle on the track, boy. Și-mi o mașină de asta. Și-mi o mașină de asta. Că sunt bune naturale, mă. Că sunt bune naturale, mă. Și-mi o mașină de asta. Și-mi o mașină de asta. Că sunt bune naturale, mă. Că sunt bune naturale, mă. Că sunt bune naturale, mă. Și-mi o mașină de asta. Și-mi o mașină de asta. Că sunt bune naturale, mă. Că sunt bune naturale, mă. Și-mi o mașină de asta. Și-mi o mașină de asta. Că sunt bune naturale, mă. Că sunt bune naturale, mă. Că sunt bune naturale, mă. Și-mi o mașină de asta. Și-mi o mașină de asta. Că sunt bune naturale, mă. Că sunt bune naturale, mă. Și-mi o mașină de asta. Și-mi o mașină de asta. Că sunt bune naturale, mă. Că sunt bune naturale, mă. Că sunt bune naturale, mă. Și-mi o mașină de asta. Și-mi o mașină de asta. Că sunt bune naturale, mă. Că sunt bune naturale, mă. Și-mi o mașină de asta. Și-mi o mașină de asta. Că sunt bune naturale, mă. Că sunt bune naturale, mă. Că sunt bune naturale, mă. Și-mi o mașină de asta. Și-mi o mașină de asta. Că sunt bune naturale, mă. Că sunt bune naturale, mă. Și-mi o mașină de asta. Și-mi o mașină de asta. Că sunt bune naturale, mă. Că sunt bune naturale, mă. Că sunt bune naturale, mă. Și-mi o mașină de asta. Și-mi o mașină de asta. Că sunt bune naturale, mă. Că sunt bune naturale, mă. Și-mi o mașină de asta. Și-mi o mașină de asta. Că sunt bune naturale, mă. Că sunt bune naturale, mă. Că sunt bune naturale, mă. Și-mi o mașină de asta. Și-mi o mașină de asta. Că sunt bune naturale, mă. Că sunt bune naturale, mă.